1, 2, 3, 4, 5. Vreau 8 ori să mă agit. 5, 6, 7, 8, 9, 10. De bături bun sport, manga gherose. Vine Mavia și pe sus mă ia. V-ați băgat în afacerea mea. Tu greșeli plătești. Atunci când tu te crezi rege, vine garda să te lege, vine garda să te lege. Când ești cu familia, vine garda să te ia, vine garda să te ia. Atunci când tu te crezi rege, vine garda să te lege, vine garda. Mă bate vântul în față, eu n-am niciun chef de viață. O fi inimă ce mai lume hoață. Unde-s prietenii mei care chefuiam cu ei? O fi inimă prieten de 2 lei. Atunci când sunt necăjit, mă opresc și plâng gândit. Ghinionul por cu mine, nu știu când e rău sau bine.